Dani fu dus imediat la spital. El a fost internat într-o cameră mare, plină cu copii șchiopi ca și el. Ei erau îngrijiți de o infirmieră care arăta destul de obosită. Dani privi îndată în jurul lui și găsi cu cale că grupa de copii avea nevoie de puțină distracție. De aceea a făcut salturi de cangur prin toată camera spre mulțumirea lor. A avut mare succes, iar în decurs de o oră era de acum prieten cu toți copiii. Pisicuța albă primi un coș în bucătărie, iar în timpul orelor de vizită avea voie să intre în cameră. Sosirea Anetei decurse într-un mod mai puțin fericit. Cei drept, ea fu primită cu amabilitate de către doamna Sutter, o tânără și simpatică doamnă, și fu condusă în camera ei de la mansardă. Când rămase singură, se duse la geam să privească afară. Nu se putea vedea nimic altceva decât case mari, nori negri care atârnau deasupra, iar pe străzi zăpadă cleioasă cenușie. Aneta privi țintă pe geam, apoi se aruncă pe pat și începu să plângă cu amar pentru a doua oară, după întinderile albe de zăpadă, după vârfurile înalte ale munților și cerul senin din locurile ei natale. Așa o găsi doamna Sutter când veni la ea peste vreo jumătate de oră ca să vadă cum se simte. Nu zise nimic, ci ieși afară ca să se întoarcă din nou cu micuța Brigitte. Ea o așeză pe fetiță lângă Aneta pe pat. La ceva mai bun nici nu se putea gândi. Nu trecură nici 3 minute până ce Aneta stătea pe pat cu Brigitte veselă, care, când o lua în brațe, dădea din picioare. După câteva clipe, Aneta râdea de-a binelea. Din nou era fericită din plin, fiind plăcut ocupată în casa doamnei Sutter. Aneta o ușura pe doamna Sutter în timpul dimineții, iar după amiază se ducea la spital la Dani și seara își făcea lecțiile. Copiii erau întotdeauna drăguți cu ea și la început trebuia mama să intervină ca să restabilească ordinea. Adeseori Aneta fusese ispitită să se supere, însă de fiecare dată își dădea toată osteneala să se gândească la versetele recomandate de bunica. Dragostea este îndelung răbdătoare și plină de bunătate. Astfel, când Beat se împotrivea să-i lege șnururile la pantofi sau Ursula când vărsa cerneala pe covor sau Hansul lua la fugă căzând în murdărie, dragostea Domnului Iisus o făcea răbdătoare, amabilă și altruistă. De o săptămână, Dani stătea culcat pe spate cu piciorul în extensie. Avea febră și era amărât. Aneta îl vizita zilnic, îi citea și îi spunea povești. Ea făcea tot ce îi sta în putință să-l ajute ca să uite de piciorul care îl durea așa de tare. A fost o săptămână grea. Nori posomorâți atârnau peste locul monoton, în timp ce Dani se tăvălea în așternutul lui și încerca să fie viteaz, dar fără succes. În timpul acestei săptămâni de chin, un singur lucru îl mângâia. Pe peretele din fața lui atârna un tablou. De desubt stătea ceva scris, însă el nu putea citi. Când însă era obosit de durerile lui, sătul de povești, de lacul Mohorâ și de ceilalți copii din salon, atunci contempla îndelung tabloul lui, căci de aceasta nu se sătura niciodată să-l privească. Era un tablou cu Domnul Iisus. El stătea în mijlocul unei pajiști cu flori înconjurat de copii din toată lumea care priveau spre el. La picioarele lui stătea un băiețaș negru, iar în genunchi pe iarbă o fetiță mică indiană. Brațul său cuprindea o blondă îmbrăcată într-o rochiță albastră, în timp ce un mic chinez și un băiețel de prin Marea Sudului se alipise de el. Aproximativ la o săptămână după operație, Dani și cu Aneta au vorbit pentru prima oară mai detaliat asupra tabloului. Era o zi monotonă posomorâtă, când înserarea se lăsase mai devreme. Se aprinseră deja luminile și mulți dintre copii adormiseră. Aneta mai stătea încă la căpătâiul lui Dani. Ultimele câteva zile rămase la el până noaptea târziu, pentru că fără ea era neliniștit. El stătea culcat cu mâinile sub cap, cu părul dat la o parte de pe fruntea fierbinte și ochii deschiși. De fapt se simțea obosit și ar fi dorit să doarmă, însă durerile de la picior îl țineau treaz. Își întoarse puțin capul ca să poată vedea bine tabloul. Ce stă scris de desubtul lui Aneta?" întrebă el. Un verset biblic. Lăsați copiii să vină la mine." Cunosc povestea," zise el obosit. Bunica mi-a povestit-o. Sunt copii din Biblie? Ei sunt îmbrăcați în haine așa de ciudate." Nu sunt copii din Biblie, sunt alți copii, copii din toată lumea.
indieni, africani, iar fetița de acolo este probabil elvețiană. De ce toți copiii sunt așa de diferiți? Probabil că ne arată nouă că toți copiii pot să vină la Domnul Isus, nu numai cei din Biblie. Cum? Eu nu știu prea bine să-ți explic acest lucru. Tu spui simplu că poți să vii și atunci ești acolo. Este cam așa de parcă Mântuitorul te-ar lua în brațe, deși tu nu-l poți vedea, ca și pe copiii din Biblie. Aha, zise Dani. Eu înțeleg. Oane, dar așa mă doare de rău piciorul. Nu mai de-aș putea dormi. Începu să se vaite și să lovească cu brațele în jurul lui. Aneta îi aranjă perna sub cap, îi dădu să bea și apoi, cu un oftat îndelung, se lăsă în scaun. Spune-mi ceva, spuse el. Aneta îi cântă încet o cântare ca să nu fie auzită de infirmieră. Eu sunt obosit și la odihnă mă duc, închide-mi ochii în al meu bătuc. Lasă ca privirea din ochiul tău să fie mereu asupra patului meu. Deja în timpul cântatului se închiseră ochii. Înainte de a dormi, se păru că din nou vede tabloul înaintea ochilor. Copilul de indian însă dispăruse. În locul lui se afla un băiețaș slab, ars de soare, cu un moț de păr blond răvășit, care privea spre Mântuitorul. Iar în iarbă la picioarele lui stătea o pereche de cârje având la mânere sculptate capete de urși. Doar acesta sunt eu, spuse Dani și de bucurie căzu într-un somn adânc. În timp ce el dormea, se întâmplară tot felul de lucruri. Mai întâi veni doctorul Sutter și îi luă greutatea de la picior, al doilea lucru îi scăzuse temperatura, al treilea un vânt căldișor dinspre sud sufla peste tot și limpezi cerul. Dani dormea. Când în sfârșit se trezi din somn, se păru că a ajuns fără să vrea într-o lume nouă. Mai întâi trebuie să se gândească temeinic ce s-a întâmplat cu el. Se simțea răcorit, iar piciorul încetase să-l mai doară. Ușa de sticlă de la verandă stătea larg deschisă și pentru prima oară Dani privi apa albastră sclipitoare, reflectată de un cer albastru, iar de cealaltă parte a lacului vedea munții aburind. Pe cer mai apărea câte un oraș alb care îl făcea să se gândească la ezișorii sprinteni ce zburdau pe iarba de pe care abia se topise zăpada și unde brândușele începu să se ivească. Mă fac sănătos, își zise Dani, respirând adânc aerul rece. Briza care pătrundea înăuntru prin ușa deschisă mirosea a pământ umed și ploaie caldă. Dani închise ochii. Dintr-o dată își dădu seama cu un sentiment de bucurie clocotitoare că se apropie primăvara. În timp ce el mai stătea încă întins, o pasăre începu să cânte cu toată puterea, prevestind vești bune. Vine, vine, vine! Te vei face sănătos, sănătos, sănătos! Ușa se deschise și Aneta, cu obrajii înroșiți de vânt, păși înăuntru. De multe ori după micul dejun avea voie să se ducă la spital ca să vadă cum îi mai merge lui Dani. Nu este aceasta o zi minunată?" strigă ea. Privește lacul, munții și bărcile cu pânză." Dani își întoarse capul încet spre ea și șopti. Aneta, unde sunt cârjele mele cu capete de ors?" Aici, Dani, în dulapul tău. De ce?" Tu îl cunoști pe bietul băiețaș de colo din colț? Cred că i-ar face mare plăcere să le aibă. Dă-i-le lui." Dar de ce, Dani? Ție-ți plac așa de mult?" Da, este adevărat, dar eu nu mai am nevoie de ele. Acum mă fac sănătos, voi umbla fără cârje." Dani avea dreptate. El nu mai avea nevoie de cârje. Se făcuse pe deplin sănătos.